Iată, dragii mei, că ne vedem iarăși. Săptămâna trecută m-am adresat mai mult copiilor, tinerilor și v-am spus diferite lucruri. Cei care ați urmărit. Și mă mai gândeam la un lucru pe care am uitat să-l spun și mi-a venit așa pe parcurs în minte. Mulți nu li place de corpul lor, de trupul lor, așa cum l-a făcut Dumnezeu. Curat, frumos. Au o problemă cu asta și încep să se măzgălească. Tatuaje peste tatuaje, începând din vârful capului până la unghii, cum se spune. Și ne mânjăm cu tot felul, începând de la lucruri simple, de la o floare, de la o semnătură, de la persoana care ne se pare nouă dragă, până la tot ce vrei și posibil, până la capete de mort, până la balauri, la păsări, la tot ce vrei. Pentru ce toate astea? Eu știți ce mă gândesc de obicei? Cei care fac lucrul ăsta se simt neîmpliniți. Au alte probleme, deci sufletești. Și atunci încearcă cumva să iasă în relief prin lucrul ăsta, că dacă se face pe trup tot felul, o să iasă și el în relief cu ceva. Deci nu e un lucru grozav cât te tatuezi. Deci e un lucru, adică o dovadă de slăbiciune. Deci omul care îi cum trebuie rămâne așa cum l-a făcut Dumnezeu. Îi mulțumit de trupul lui, dă slavă lui Dumnezeu, îi cere ajutorul, nu trebuie să vopsească tot. Pentru că, gândiți-vă, hai la un nume simplu. Ești tânăr, ești copil și îți place de o fată și te duci să-ți tatueze numele fetei, da? După o lună, două, un an, te-ai certat cu ea, s-a terminat. Mai târziu găsești alta, dar tu ai numele primei, care de câte ori îl vede cealaltă, o deranjează. Poate ajungi și te căsătorești. De câte ori îl vede soția ta, o deranjează. Că ai tatuat ăla, trebuie să jupești pe ele acum să-l scoți. Copiii tăi o să te întrebi, tată, dar pe mama nu o cheamă așa. Cine-i femeia pe care o ai tatuată pe mâini, pe știu eu pe unde? Deci, și alt lucru, mai discutam cu unii. Vopseaua asta care se vopsește la tatuaje, la care mai ales asta prin înțepături, prin astea, intră în sânge, intră în organism. Și ai toate șansele să faci și cancer sau alte boli. Pe parcurs, în timp, îți otrăvește organismul. Pentru ce trebuie toate astea? Adică ne bate în joc de trupul nostru, frumos,